s-a plâns un om că soția lui a intrat într-un grup de meditații. Și de acolo a început să-și neglijeze familia, să aibă purtări ciudate, să cheltuiască bani, până a ajuns aproape și și-a distrus familia. Deja s-a separat, nu mai mergea nimica bine. Deci eu sunt cimințele. Și nu știa omul ce să mai facă, cum să rezolve situația. Deci asta un caz. După aceea, chiar ieri am primit un mesaj de la o femeie în aceeași situație. A intrat într-un grup tot așa de meditații de asta, pe internet, pe nu știu ce cum sunt, și a început acolo să aibă probleme, au cheltuit toți banii, au făcut împrumuturi pe la bănci, pe la nu știu câte bănci, că nu știu ce se întâmplă acolo, le sucesc mințele și după aia încep să dea ei bani, să dea ei bani. Deci istor de bani pe oameni. Și nu numai atâta, îmi spunea femeia asta că s-a îmbolnăvit, să zicem așa, într-un fel, nu-i mai bună de nimic. Nu poate să mai profeseze meseria ei, nu mai are niciun chef de viață, plus datoare peste tot. Și până s-o și îmbolnăvit și așa, și acum s-o trezit și o că voi ce am făcut, s-o întors la Dumnezeu și a început să căiască, dar nu știi cum să mai facă față, că e plină de datorii. Și nici bună de muncă nu mai este. Că îi afectează psihic. Le ia voința, e ceva demonic acolo. Deci vreau să vă spun să aveți mare grijă pe internet în ce intrați, în ce grupuri, că vin cu tot felul de oferte, că nu știu ce, că o simți bine, sau cum sunt influențe de astea orientale, cu tot felul, și de fapt ce se întâmplă? Vă distruge psihic. Și numai asta vă stoarce de bani. Și dacă tot am vrut, de fapt asta am vrut să menționez, să mai revin cu un caz, cred că anul trecut m-a sunat un tânăr, care cât de cât se descurca omul așa, să zicem, financiar. O găsit o tânără, o fată, pe la liceu, ceva, care nu prea se descurca, dintr-o familie mai săracă, și a început el să o mai ajute. După ce și-a terminat fata școala, și-a văzut de drumul ei. Omul, a avut pretenții că să rămână cu el. Dacă o ajutat-o, dar se vede că fata poate nu-l iubea, n-avea treabă, o ajutat-o să-și facă și ea școala. Și ăsta, văzând că nu rămâne cu el, a început să alerge pe la vrăjitori, s-a dus la o vrăjitoare. Aia i-a spus, sigur, se rezolvă, dar trebuie bani. Și a dat omul tot ce avea bani. Aia a spus, trebuie bani mai mulți, altfel nu se rezolvă. Omul de unde să mai scoată? Avea apartament. Nu știu dacă era muncit de el, că poate nu făcea lucrul ăsta, poate era de la părinți. L-au vândut cu 20.000 de euro și toți banii la vrăjitoare. Vrăjitoarea au spus, rezolvăm, dar nu-i de ajuns, mai trebuie bani. Au făcut împrumut la bancă, iară, nu știu, vreo 20.000 pe acolo, iară. O luat și aceia banii. Păi au spus, mai trebuie bani. Omul era disperat, deci fără casă, dator, și au ajuns acum că vrăjitoarea au început să-l amenințe, că întoarce vrăjile împotriva lui, dacă nu-i mai aduce bani. Și omul, când a văzut că nu mai are nicio scăpare, era disperat și a zis, stai că poate să vedem, Dumnezeu mă ajută. Și m-a sunat și am spus, ce vrei acum? După ce ți-ai dat totul la vrăjitor, și voința ta, și munca ta, și dator, și casa, acum ce vrei de la Dumnezeu? Că poate te ajută Dumnezeu, ți-ai amintit că există și Dumnezeu? Zic, dacă ai fost prost, acum du-te și muncești cu ziua, cu ce poți, cât o fi, 10 ani sau ce, achită-ți datoriile la bancă, ca să-ți dai seama cu sânge, cum se zice, cu muncă, să-ți achiți prostia. Și după aceea, lasă fata aia în pace, că poate cine știe cât rău ai făcut prin vrăjitorii ăștia, și caută-ți să-ți începi o viață duhovnicească, să te spovedești, să îți îndrepți viața. Omul disperat că să nu-i facă vrăjitoarea rău, acum asta îl interesa pe el. Bă, omule, adică niciodată te-ai dat în mâinile, acum întoarce-te cu toată inima la Dumnezeu, îndreaptă-ți viața și atunci rămâne la mila lui Dumnezeu. Da? Bani nu o să scadă din cer. Deci vrei, nu vrei, trebuie să începi să muncești. Să muncești cât de mult poți. Deci asta e singura scăpare, să-ți revii, că prin muncă poate îți vine și mintea la cap.